aici meseriașul Pește? Da, meseriașul Peștenea Florică cu doamna proprietara pe care, cerem scuze, am luat-o de la muncă, de la grădină. Vedeți ce flori frumoase sunt aici pe care le îngrijește doamna. O rugăm să ne spună câteva vorbe despre lucrarea aceasta pe care a făcut-o cu Nea Florică Belciug. Unde suntem aici la? Suntem în Bragadirul Topaz. Sărut mâna. Topaz, bună ziua. Bragadirul? Da, în Bragadirul județul Ilfov. Așa. Este un proiect comun, ca să spun așa, al meu și al domnului Florică. Da. L-am conceput de comun acord. Da. L-am găsit să plantez eu. Bravo, bravo. Meu care a Bravo. participat la... Să vă trăiască, să vă trăiască. O să se bucure și el de lucrarea asta, că e ceva de mulți ani, Da. nu e ceva de o zi, două. De o viață. De o viață, corect. Da, e ceva de o viață. Pe domnul Florică l-am cunoscut pur și simplu din întâmplare și cu mult noroc. Nu de pe internet. Nu de pe internet, din păcate. Am văzut o lucrare de-a dumnealui, am găsit un număr de telefon, am sunat, a fost prima persoană la care am apelat și uitați ce a ieșit. Noi încercăm acum să venim cu aceste filmări, aceste poze în sprijinul persoanelor care își doresc să facă ceva cum v-ați făcut dumneavoastră și care e greu să dea să afli. Cel mai simplu pui pe Google o căutare și ai găsit și pe urmă trebuie să cunoști și omul direct ca să vezi dacă e de încredere, că pe internet pot fi multe povești. Să cu încredere la dânsul, că pe noi ne-a ajutat foarte mult. Ce ați lucrat? Deci văd aici absolut tot ce vedeți în gard, poartă, da. balustrăzi, da? Și sus la geamuri. De jardiniere și urmează să mai îmi facă. Așa. Să mai îmi construiască niște jardiniere, tot așa, pe care o să le concepem împreună. Super, super, super. Foarte frumos. A fost punctual, ca termen. Da, ca termen. Da? Absolut punctual, foarte serios și în materie financiară, deci este persoana ideală pentru cei care vor să... Vă mulțumim foarte mult. Acum sperăm că va fi mai prezent în viitor pe internet, pentru că dumnealui e mai mult concentrat pe producție decât pe publicitate, da? Una fără alta... Uitați, începutul acesta sper să fie de bun augur. Da, vă mulțumim foarte, foarte mult. Și lui Bravo. da? Și dacă ne face și jardiniere, o să mai avem și mai multe. Cum stai cu jardinierele? Ia zi. Suporți de flori mai ai? Mai am? Să vedem? Să vedem? Bine, vă mulțumim tare mult și să vă bucurați și cu următoarea generație de tot ce ați făcut aici. Noi vă mulțumim.